Suntem la Arsenal Park și, dragii mei, bine ați venit la un nou vlog. Astăzi vreau să vorbim despre cum să scăpăm de foștii noștri iubiți, pentru că de foarte multe ori rămân în gândurile noastre și ne afectează, adică dăunează grav sănătății. Și astăzi am venit aici așa, încoronată și nu știu cum să mă mai zic, că nu mă las această uniformă să greșesc. Dar am zis că poate îmi găsesc și eu adevăratul bărbat, pentru că numai aici poți să găsești adevărații bărbați. Jack? Jack! Uite-l, mă, ăsta e, mă, bărbatul meu, mă. Nici mă gândeam că o să pot să găsesc vreodată un bărbat. Jack! Nu e? Nu prea vorbește el că e timid acum, chiar dacă e strong, dar tot timpul bărbații se intimidează în fața unei femei, așa că îl înțeleg și vorbim noi mai târziu acasă. Da, da. Vezi culcătării, da, și culcătării culcății. Nu se lăsa pe spate, spre în față. Și după cum v-am spus, cum puteți să scăpați de foștii voștri iubiți? Fiți atenți aici la mine. Pe turn. Ochim ținta și tragem. Bravo! Știi că îmi dai GoPro să sar pe rugul? Maria, ești ok? Hai, Maria, rupe gura! Efectiv nu mai pot, sunt terminată. Stai așa să o filmez. Deci tu îmi tremură și mâna, nu mai pot. E super tare! Hai că poți! Ești cea mai tare! Bravo, Maria! Super! Nu te arunca! Aruncă-te! Nu te arunca! Lasă vorba! Hai, mai! Astea și mor aici, jur. Deci eu nu pot să văd așa ceva. Ce să vă mai zic, dragilor? Stai așa să nu îndrept pușca, pentru că am instinct așa de a chilări și a ucide bărbații.